Gheță, pune mâna pe furcă și pe coasă și stai și prins. Că a venit unul la noi în sat să ne bombardează femeile. Mi-a căzut pălărie. Unde sunt, frate? Aici e Suceava? Unde m-a dus GPS-ul ăsta, frate? Cum ți-ai cășulă? Nu dăm noi la astea la noi. Dă el. Hai pe el. Dă-ți greșit GPS-ul ăsta, nu sunt la Suceava. Dar ce ai venit ai? Stați așa! Tu știi unde ești? Și unde este? Știi unde ești? Stați așa, băieți, că eu nu trebuia să fiu aici. GPS-ul m-a dus aici. Eu pe 12 octombrie la Suceava, la ora 1, la Iulius Mall, trebuie să fiu acolo, să dau chipsuri de la Leodor. Și dacă este frig afară, că facem acest eveniment în parcare acolo la Iulius, facem înăuntru și dăm chipsuri, 4.000 de chipsuri, facem poze cu copiii, facem TikTok-uri, ne distrăm, ascultăm muzică. Nu altceva, să știți. Mamă, dar și mult vorghești. Și eu zis asta, ai înțeles? Da. Și eu zic. Ce se? Chipsuri din astea o să dau pe 12 octombrie la Suceava. Uitați, luați-le voi, țineți. Și dacă mai vreți, ne vedem atunci, da? Dar și ce ăsta, că noi avem un comportament normal. Dar nu înțeleg. Morți! Și prietenos, frate meu, noroc că nu au venit să bombardeze femeile din sat.